Devine vedet. Faci vârf. Fac o poză? Cuidado când s-a prins. Cine Da, s-a s-a prins? prins. Da, s-a prins, da. Hai, stai să fac o poză. Stai. Zâmbești. Dă freză așa. Haide. Că băieții mei. E mic, nu știi ce dă. Așa, e, așa. Băi, eu televizor, acum, uite curva, închide cum Corva. Femeia ai nene, femeia ceva. a fost. Pute la psihic. Manuela. Manuela, a? Știi ceva, o psică mai... O babardești. Adică copiii învățați sunteți voi. Eu asta sunt la voi. Că de școală, cu glumesc eu, da, lor. Șofă, dar dacă n-ai pensii, n-ai nici, cum trăiești? Manuela. Cu țară, voi. Pula. Uite. Cât ai câștigat cel mai mult? Pula, nu mă îndă. Am fost azi și am dat 2 ori, toată funea de oră. Am făcut 50 de bani. Asta a fost o oră de 2 dimineață. N-au de lume bani. Și fric. Adevărul că de îmbrăcat. A cine cântărești în fiecare zi? Da, vorba dumneavoastră. Și te respect. Băi, hai să nu stăm în bloc, frigă. Eu mă duc în Nu casă. te voi. Tate, eu ce le zic pentru Băi, vă pomene, uite mă, eu nu te ca. Eu îmi întâlnesc prin nevăză. Când chiar dai de băut? Ok? Hai, Cât era animale că te scup hoțul. Adică vine de acolo de la turl când mă este, nu? Aici e scup animalul. Hai.